Se spune că lectura este un act solitar, o retragere în sine, un dialog mut între autor și cititor. Dar ce se întâmplă atunci când acest dialog este rostit cu voce tare, când cuvintele părăsesc pagina și devin poduri între oameni? Ziua Internațională a Cititului Împreună nu este doar o bifă în calendarul școlar. Fondată de organizația Lit World, această mișcare globală, sărbătorită în fiecare miercuri din prima săptămână a lunii februarie, ne amintește că alfabetizarea este un drept fundamental al omului. În școala noastră, această zi a devenit o tradiție a conexiunii. Știai că o carte citită împreună valorează cât 1000 de aventuri trăite de unul singur? Astăzi, școala noastră s-a transformat într-o bibliotecă vie. În această zi, de 4 februarie, sărbătorim Ziua Internațională a Lecturii, un prilej minunat de a citi împreună cu toții, pentru toți. O carte reprezintă o cutie magică plină de povești, imagini și aventuri. Când o deschidem, această carte ne poartă în lumi pline de personaje curajoase, locuri uimitoare și întâmplări minunate. În scopul acestei acțiuni, fiecare dintre voi va citi pentru ceilalți câte un fragment dintr-o carte preferată. Într-o dimineață și doi mopenii roșcase ascunseră după ușa grajdei. Când Sara intră, o zbugiră afară în curte. Pentru o clipă, părurul surprins de cât de mare era lumea de afară, dar cu siguranță n-aveau de gând să se întoarcă. Rosie păru să-și dea seama că nu-și mai putea ține pisoii închiși, așa că împinse și pe ceilalți afară. Dar pisicuța cea tărcată scânci și se ascunse după ea. Lumea de afară era prea mare și prea înspăimântătoare. Cum venise pe lume, nici el nu-și dădea seama. S-a trezit ca dintr-un somn și parcă era de când pământul. Nu simțise nici durere, nici bucurie. Și mult își muncise gândul, cum răsărise și-al cuiera. Mic cât un fir de linte, mișca piciorușele, fragede și ocolea, pe de margini, fundișoara care îl adăpostise. Betty nu putea să se întindă prea mult la vorbă. Era nerăbdătoare să ajungă destul de devreme ca să poată ocupa un colț liniștit pentru Luiza, aproape de învățătoarea Helen. Dar pentru că fetița șchiopăta destul de rău și nu putea să se grăbească, ajunseră la școală la puțin timp după ce se cântase imnul de început. Betty nu a avut prilejul să o prezinte învățătoare pe Luiza, cea infirmă, și nici nu reuși să o așeze în colțul confortabil. Eu zboară direct în mijlocul gheții. E minunat! Eu va fi cel mai bun purceluș patinator din lume. Dar exact când eu face cea de-a treia piruetă se aude un mare pâr și apoi un alt pâr și pâr, pâr, pâr și apoi plosc. Eu nu mai e pe gheață, eu e în apă de sub gheață. Jordan Wells, cum să citești oamenii ca pe niște cărți? Într-o lume în care comunicarea se învârte adesea în jurul cuvintelor, este ușor să trecem cu vederea indiciile subtile care ne dezvăluie adevăratele emoții. Cititul împreună dezvoltă empatia și ne apropie. Într-o lume digitală, acest moment de conexiune prin cuvânt este esențial pentru dezvoltarea lor emoțională. Cititul împreună creează o comuniune. Este momentul în care bariera dintre catedră și bancă dispare, lăsând loc curiozității. Nu este vorba doar despre a descifra literele. Când citim împreună, împărțim același spațiu mental. Copiii învață să asculte, să aibă răbdare, să simtă emoția celui de lângă ei. Este, poate, cea mai pură formă de empatie. Astăzi, la școala din Gura Sada, ierarhiile au dispărut. Nu mai există profesor și elev, ci doar povestitor și ascultător. Școala s-a transformat într-un organism viu, care respiră în ritmul frazelor bine alese. De la basmele fraților Grimm la distopiile moderne, ideile au circulat liber, din voce în voce. Nimic nu se desprinde mai lămurit din trecut ca unele chipuri pentru care inima ți-a bătut mai tare, de dragoste sau de milă. Oamenii aceiași rămân bine întipăriți în minte, ca și cum
și ar fi apăsat întrânsă obrajdul ca într-un aluat ce le-a păsat neatinsă asemănarea. Și câteodată, când poate nici nu credeam, atunci răsar și ele, că venite dintr-o altă lume prin care am trecut și noi cândva. Bine ați venit, dar chipuri dragi ale copilăriei mele, bine ați venit aici în mintea mea, căci odată cu voi vin și împrejurimile și vremea și farmecul zilelor de atunci. Stați încet, să vă văd pe fiecare, bine, bine, să vă înfășor cu dragostea sufletului meu, cum atunci vă petreceam unor dintre voi după gât brațele mele de copil. Am coborât în noapte și m-am trezit într-o altă lume tăcută, luminată de lună, cu greierii cântând. Războiul nu ajunsese încă acolo. Am părăsit gara și m-am întâlnit cu tata, mama și fratele meu. Am mers pe străzile înguste și liniștite și am bătut la ușa casei mătușii mele. Uimită, sora mea s-a aruncat în brațele noastre cu lacrimi de fericire. Am stat mult timp de vorbă în întuneric. Încet mi-am povestit ce se întâmplase în ultimele luni. Luceafărul, cum e picioarea între stele și luna între Cum e picioarea între sfinți și luna între stele, el privea cu ochi senin și se mă în el. Dar nu a fost vorba doar despre lecturarea unor texte, ci și despre discuții punctuale pe marginea cărții și a tehnologiei. Grupați în susținători ai cărții și susținători ai jocurilor video, copiii din gimnaziu au avut posibilitatea să-și argumenteze alegerile, așa că am organizat o dezbatere aprinsă după toate regulile. Cărțile dezvoltă creativitatea, gândirea, imaginația și înveți lucruri noi din ele. Emi, liderul gamerilor. Jocurile îți dezvoltă limbile străine. Și cărțile pot fac asta. Cărțile te liniștesc în timp ce jocurile te enervează pentru că pierzi la ele și cu cartea nu vei de pământ. Poți merge la diferite campionate de jocuri unde poți câștiga bani. Și noi putem ca să mergem la Olimpiadele de Română. Poți călători fără să pleci de acasă. Socializezi cu alți oameni din orice colț al lumii. Ne ajută să visăm cu ochii deschiși. Îți dezvoltă creativitatea și gândirea logică. Mai bine fac cărțile. Ne fac să zâmbim cu adevărat. Poți să-ți creezi povestea ta unică. Ne poartă într-un univers magic. Unele jocuri pot oferi lecții de viață importante. Ne ajută pe viitor. Poți învăța să conduci. Un om cu exercițiul lecturii nu poate fi manipulat și este instruit. I-am terminat. Ok, l-am găsit. 1-0 pentru cărți. Ziua Internațională a Cititului împreună ne învață că, deși trăim într-o era a ecranelor individuale, nevoia de a ne regăsi în aceeași poveste este mai puternică ca niciodată. Pentru că, în final, suntem făcuți din poveștile pe care avem curajul să le spunem împreună. Ziua Internațională a Cititului împreună a fost întâmpinată așa cum se cuvine și de către colegii mai mici, din ciclul primar de învățământ. Cartea reprezintă un univers magic în care poți descoperi o mulțime de lucruri interesante și din care poți chiar și învăța. Bravo!